Ce le spuneți pe... A, scuze. După o competiție în care rezultatele nu au fost cele așteptate, cum motivați sportivii să continue? Ei, mie mi se pare foarte simplu. Odată sportivul trebuie singur să înțeleagă niște lucruri și tu ca antrenor, pentru tine este un test. Și vezi urmarea acestui test unde trebuie să lucrezi. Și asta îi comunici sportivului. Uite, asta și asta n-a fost în regulă și aici trebuie muncit. Deci trebuie încurajat, nu trebuie absolut criticat. Nu sunt foarte mulți care vine afară și jucătorul și îl face ou și cu oțet. Deci asta este un alt lucru care la nivel de antrenorat a, a fost dezbătut în numeroasele cursuri pe care le-am făcut ca antrenor, unde, într-adevăr, după ce termină jocul, încep să îi spui, dar nu multe lucruri, da? Îi spui punctele, eu știu, nevralgice pe care nu le-a descoperit la adversar sau punctele unde el n-a avut siguranță, da? Și asta, cauzele, poate să fie așa cum am și spus, odată tracul ăsta competițional, nesiguranța loviturilor și asta trebuie să fie concluzia. Și ceea ce eu, de exemplu, spun întotdeauna jucătorilor este, cum a spus vestitul poet ăsta German Goethe, cea mai mare victorie pe care poți să obții este victoria asupra ta însăți. Pentru că un jucător întotdeauna trebuie el să fie stăpân pe ceea ce știe. Și asta este cel mai important lucru. Dacă tu ești sigur pe ceea ce ai învățat, cu asta trebuie să mergi mai departe și atunci vei obține o victorie. Din punctul meu de vedere, nu doar sportivii au nevoie de a fi motivați pentru a continua, pentru că atunci când stai la sfârșitul unei competiții sau la sfârșitul unui an, acum să nu o lungesc la un an competițional, dar la fiecare competiție, pentru că așa este mult mai simplu de a-i motiva, nu îi motivezi doar la sfârșitul anului când adun rezultatele. După fiecare competiție trebuie să îți iei o hârtie, un creion, tu ca antrenor, și să îți pui punctele bune, punctele slabe, cele forte, cele mai puțin forte. Și apoi ai o discuție deci faci o introspecție a antrenamentelor pe care le-ai făcut cu sportivii tăi, apoi, bineînțeles, le întrebi pe sportiv, pentru că la rândul lui și el este, pe măsură ce înaintează în vârstă, adică nu-i spune un copil de 7 ani să-ți spună el părerea, deși poate și el poate să aibă o părere bună, depinde cât de dezvoltat este copilul sau cât de conștient este acel copil de ceea ce face. Și dacă ai un sportiv de 16, 17, 18, nu vorbesc și de o vârstă mai înaintată, și el singur poate să-și facă o analiză și să spună ce a greșit. Sau, așa cum de multe ori se iau interviuri campionilor mondiali, campionilor europeni, de ce ai pierdut, de ce ai câștigat, de ce crezi că ai câștigat această finală. Și e imediat, atunci când informația este proaspătă, adică ai jucat meciul, știi ce ai făcut bine, știi ce n-ai făcut bine, imediat știu să dea răspunsuri. De multe ori sunt mulți sportivi care nu știu să se evalueze sau pierd la scor foarte apropiat și au o impresie foarte proastă despre ei, spun că n-au jucat deloc bine, au jucat groaznic, sau alții care au pierdut, știu, adică sunt acolo, știu motivul pentru care au pierdut, sau alții care pur și simplu nu știu de ce au pierdut. Și atunci este această colaborare între antrenor și sportiv, să analizezi ce a fost bine, ce n-a fost bine. Și, bineînțeles, fiecare meci, indiferent că îl pierzi sau îl câștigi, este o experiență până la urmă și nu doar meciurile câștigate te ajută să mergi un pas înainte, dar și înfrângerile care te învață. Și de multe ori le spunem sportivilor, ca să știi ce înseamnă să câștigi, trebuie în primul rând să știi să pierzi. Deci, ca antrenor, în primul rând, este adevărat, trebuie să asculți părerea sportivului. În această direcție există însă multe, eu știu, motivații care sunt scoase de sportiv pentru a-și motiva, de exemplu, eșecul.
lumina n-a fost bună, suprafața de joc n-a fost bună, Racheta, racheta n-are mingea. nu știu ce, tensiunea n-a fost bună, deci niște lucruri, dar tu ca antrenor, bineînțeles, încerci să înțelegi lucrul ăsta, dar realitatea poate este alta și tu trebuie să îl lămurești, bine, într-un mod cât se poate de convingător și nu să-l repezi unde trebuie să lucreze.